Stăpâne Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce ne-ai învrednicit pe noi a trece vremea cinstitului și dumnezeiescului post de 40 de zile, care s-a însemnat de Tine și s-a dat nouă prin Tine. Cel ce ai pus noua pocăință pentru mântuirea sufletelor și curăția trupurilor și spre izgonirea demonilor, care ne-ai arătat nouă spre închinare chipul cinstitei Tale cruci și ne-ai dăruit să o sărutăm cu atingerea nevrednicilor noastre buze. Cel ce ne-ai învrednicit să auzim de învierea prietenului Tău, Lazar, și de intrarea Ta în Ierusalim, întâmpinat fiind de pruncii evreiești care grăiau, strigând, Osana întru cei de sus, și să vedem mântuitoarele Tale patim și să ne închinăm dumnezeieștii Tale răstigniri, suliței, trestiei, buretelui, ogorârii celei de pe cruce și îngropării, și să ajungem la cinstita și dumnezeiasca Ta înviere. Pentru aceea, văzând ziua învierii Tale, cu bucurie strigăm Ție, Hristoase Dumnezeul nostru, și împreună cu îngerii, cu arhanghelii, cu heruvimii, cu serafimii, cu toți sfinții și cu preacurata Maica Ta, Te slăvim, laudându-Te pe Tine, Marele Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Și acum Te rugăm, Stăpâne, pentru robii Tăi aceștia, care vin sub acoperământul casei Tale celei sfinte, primește pocăința lor și iartă pe dânsii pentru învierea Ta. De mulțimea păcatelor celor nenumărate, știute și neștiute, de voie și fără de voie, curățește-i ca pe destrânata ce plângea și ca pe Petru, care se lepădase și plângând cu amar, iarăși L-ai primit. Primește smerenia și mărturisirea robilor Tăi, precum ai primit pe vameșul care cu suspin se ruga. Pune frica Ta în inimile lor, ca să se teamă de Tine și să Te iubească din toată inima lor. Dă-le lor să păzească toate poruncile Tale în toate zilele vieții lor, umblând după voia Ta. Învrednicește-i pe dânsii, fără osânda să vină și să împărtășească cu preacuratul Tău trup și cu cinstitul Tău sânge, ca, primindu-le cu vrednicie, să fie părtași împărăției Tale, lăudându-Te și slăvindu-Te pe Tine, împreună cu Cel fără de început al Tău, Părinte, și cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.